Greu cu slăbitul. Te înțeleg. Pot fi multe motive pentru care nu reușești să slăbești așa cum ți-ai dori, însă realitatea este că în cele mai multe situații oamenii nu fac exact lucrurile simple și eficiente despre care o să-ți vorbesc în acest video. Sunt Dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. În acest video vreau să spun câteva lucruri esențiale pe care ar trebui să le știe oricine își dorește să slăbească. Dacă la final o să spui că deja știai aceste secrete, atunci întreabă-te ce faci greșit și apoi corectează ca să te bucuri de rezultatele dorite. Pentru majoritatea oamenilor, un obiectiv de pierdere în greutate de 0,5-1 kg pe săptămână este considerat sigur și fără riscuri. Scăderea în greutate nu este răspunsul pentru orice problemă de sănătate, dar dacă medicul îți recomandă acest lucru, atunci ar trebui să iei în serios problema. Realitatea este că multe diete și scheme de alimentație concepute pentru a te ajuta să scazi în greutate ajung să te facă să te simți înfometat sau nefericit și de aceea nu funcționează pe termen lung. Fiecare dintre noi are nevoi unice și preferințe particulare, de aceea trebuie găsite abordări care funcționează bine pentru tine. Sigur, există principii generale care se aplică pentru toată lumea, însă succesul apare atunci când se găsește metoda cea mai potrivită pentru fiecare persoană în parte. Îți voi prezenta în continuare câteva idei susținute de știință care te vor ajuta să scazi sănătos în greutate. Te sfătuiesc să te concentrezi asupra menținerii sănătății pe termen lung și asupra obiceiurilor sănătoase pe care le poți menține, nu pe metode rapide de slăbire care de cele mai multe ori sunt sortite eșecului. Am vorbit în acest video despre ce consider eu că este slăbirea optimă și sănătoasă. Peste 1 milion de oameni au urmărit acest clip, așa că te sfătuiesc să-l vezi și tu. Dar hai să vedem care sunt cele mai bune sfaturi ca să slăbești corect, mai ales atunci când procesul nu se desfășoară așa cum ți-ai dori. Reduc consumul de alimente bogate în carbohidrați rafinați. Dacă faci acest lucru, senzația de foame se reduce și ajungi să mănânci mai puține calorii. În plus, vei ajuta organismul să consume ceva mai multă din grăsimea stocată față de situația când îl alimentezi mereu cu zaharuri simple. Dacă alegi să consumi surse de carbohidrați mai complexi, cum ar fi cerealele integrale, vei beneficia de un aport mai mare de fibre și de o digestie mai bună. În plus, nivelul sațietății va fi mai crescut, așa că nu vei mai simți nevoia să mănânci la fel de mult. Cercetările sugerează că o dietă cu conținut redus de carbohidrați poate reduce pofta de mâncare, ceea ce poate duce la un aport mai redus de calorii. Pentru unele persoane poate fi dificil să adere la o dietă săracă în carbohidrați, de aceea nu trebuie eliminați cu totul, ci găsiți o formulă personalizată și sustenabilă. Carbohidrații nu sunt inamicii tăi. Din contră, organismul are nevoie de ei într-o mulțime de procese metabolice, însă contează foarte mult sursele de unde îi luăm, cantitatea și momentul zilei, mai ales în raport cu efortul fizic. Mănâncă surse de proteine, grăsimi și legume. O farfurie echilibrată, mai ales când obiectivul este scăderea în greutate, ar trebui să conțină o sursă de proteine, o sursă de grăsimi, legume și o cantitate redusă de carbohidrați complexi, cum ar fi cerealele integrale. Hai să vorbim despre proteine. Consumul unei cantități optime de proteine este esențial pentru a te ajuta să-ți menții sănătatea și masa musculară pe perioada unei diete de scădere în greutate. În plus, dovezile științifice sugerează că un consum adecvat de proteine poate îmbunătăți factorii de risc cardiometabolici, apetitul și greutatea corporală. În general, un bărbat obișnuit are nevoie de aproximativ 55-90 de grame pe zi, iar o femeie are nevoie de 45-75 de grame pe zi, însă nevoile de proteine sunt influențate de mulți factori. Iată câteva repere pe care să le ai în minte. O persoană sedentară are nevoie de aproximativ 0,8 grame pe kilogram corp pe zi. Persoanele de 65 de ani au nevoie de 1,2 grame pe kilogram corp pe zi, iar sportivii de aproximativ 1,4 până la 2 grame pe kilogram corp pe zi. Surse bune de proteine sunt carnea, cum ar fi vită, pui, curcan, porc și miel, peștele și fructele de mare, somon, păstrăvi, sardine și creveți, ouă, dar și unele plante, fasole, mazăre, năud, linte, quinoa, ciuperci, soia și derivate precum tempeh și tofu. Legumele reprezintă o altă grupă de alimente foarte utilă pentru cei care vor să scadă în greutate. Ele sunt pline de nutrienți și partea bună este că poți mânca cantități foarte mari fără a te teme că vei avea un aport prea mare de calorii și carbohidrați. Toate legumele sunt alimente bogate în nutrienți, însă unele alimente vegetale, cum ar fi cartofii dulci, dovlecei și porumbul, au un conținut mai mare de carbohidrați față de altele.
Pentru dieta de slăbire, orientează-te către următoarele legume: brocoli, conopidă, spanac, roșii, varză de Bruxelles, salată verde, castravete, ardei gras. Nu-ți fie frică să mănânci grăsimi. Corpul tău are nevoie în continuare de grăsimi sănătoase, indiferent de planul alimentar ales. Uleiul de măsline și uleiul de avocado sunt alegeri excelente pentru a le include în meniul tău. Nucile, semințele, măslinele și avocado sunt de asemenea adaosuri delicioase și sănătoase. Alte grăsimi, cum ar fi untul și uleiul de cocos, ar trebui folosite doar cu moderație, datorită conținutului lor mai mare de grăsimi saturate. Fă activitate fizică. Știu că o să te mire ce o să spun, dar îmi asum această afirmație. Exercițiile fizice nu sunt absolut necesare pentru a pierde în greutate. Totuși, ele te pot ajuta să slăbești mai repede și mai ales te ajută să rămâi sănătos și în formă. Exercițiile cu greutăți consumă energie și previn încetinirea metabolismului, care este un efect secundar obișnuit al pierderii în greutate. Încearcă să faci antrenamente de forță de 3 până la 4 ori pe săptămână. Dacă nu ai experiență cu astfel de exerciții, apelează la un antrenor personal și sfătuiește-te cu medicul tău înainte de a începe. La aceste antrenamente adaugă și ședințe de antrenament cardio, cum ar fi mersul pe jos, alergarea, mersul cu bicicleta sau notul, care au avantajul că mobilizează preponderent grăsimea corporală. Dar cum rămâne cu caloriile și controlul porțiilor? Dacă optezi pentru un plan de alimentație cu conținut redus de carbohidrați, nu este necesar să numeri caloriile, atâta timp cât menții aportul scăzut de carbohidrați și mănânci mai ales proteine, grăsimi și legume verzi. Dar dacă constați că nu scazi în greutate, ar trebui să începi să monitorizezi aportul caloric pentru a vedea dacă nu cumva acesta este elementul problemă. În acest scop, poți utiliza un calculator online gratuit sau poți studia tabele cu calorii. Încearcă să reduci moderat caloriile, nu mai mult de 500-800 de kilocalorii față de valoarea de menținere și nu mai jos față de valoarea ratei metabolismului bazal. Dacă nu știi cum se fac aceste lucruri, apelează la un medic sau la un nutriționist acreditat. La final, rămâi aici pentru că vreau să-ți ofer încă 8 sfaturi rapide care te vor ajuta să slăbești. Mănâncă un mic dejun bogat în proteine. S-a dovedit că te poate ajuta la reducerea poftelor și a aportului de calorii pe parcursul zilei. Limitează băuturile îndulcite și sucurile din fructe. Calorile goale din zahăr nu sunt utile organismului tău și te pot împiedica atunci când vrei să scazi în greutate. Hidratează-te, bea apă pe tot parcursul zilei și mai ales atunci când faci efort fizic. Mănâncă mai multe fibre. Studiile arată că aportul crescut de fibre poate susține scăderea în greutate. Găsești fibre în cerealele integrale, fructe, legume, nuci și semințe. Bea cafea sau ceai. Consumul de cofeină poate ajuta la stimularea metabolismului. Nu exagera totuși și nu adăuga zahăr. Bazează-ți dieta pe alimente integrale. Acestea sunt bogate în nutrienți, mai sățioase și au un risc mai redus să provoace supraalimentare în comparație cu alimentele procesate. Mănâncă încet. Mâncatul rapid poate conduce la creștere în greutate, în timp ce mâncatul temperat te face să te simți mai plin și stimulează hormonii care te ajută să scazi în greutate. Caută să ai un somn de bună calitate. Somnul este important din foarte multe motive, însă s-a constatat că somnul deficitar este unul dintre factorii cei mai importanți pentru creșterea în greutate. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dacă ai nevoie de ajutor cu slăbitul, vino la Clinica Superfit sau apelează la serviciile mele de consultanță online. Până atunci, dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.